Apreciat actor american născut în Havana, Cuba, în urmă cu 60 de ani, aniversați chiar astăzi, pe 12 aprilie, Andy Garcia a fost nominalizat de curând la Globul de Aur pentru rolul trompetistului cubanez legendar Arturo Sandoval, din filmul biografic For Love or Country, The Arturo Sandoval Story. Actorii în compania cărora Garcia a jucat, producțiile cinematografice în care a fost distribuit, premiile obținute ca și nominalizările la alte diferite distincții, toate aceste lucruri conduc către ideea că Andy Garcia va rămâne aproape sigur și pentru mult timp în istoria cinematografiei mondiale. Dar veleitățile artistice ale celui născut cu numele Andreas Arturo Garcia Menéndez ne certifică faptul că muzica intră de ceva timp în sfera preocupărilor sale profesionale. Două dintre volumele muzicale produse de celebrul actor, volume conținând piese interpretate chiar de Garcia, au primit un premiu Grammy în 1994. Regia de film este o altă preocupare a actorului, Garcia propunându-și punerea semnăturii sale pe o producție a cărei acțiune are o temă legată de Hemingway. Din distribuție trebuia să facă parte Anthony Hopkins, însă din cauza întârzierii proiectului se preconizează că John Voight ar fi cel preferat în locul celui care a renunțat.